fi întors la iubita pe care o renega de zeci de ori la televizor. Nimeni nu se aștepta la așa ceva, nici măcar nevasta. Regele și fosta au împărțit același pat, iar Cristina habar nu avea. Am înțeles. Și atunci când se ceartă cu ea, te caută pe tine, să înțeleg. Cam așa ceva. Să vadă pe cea mică. Nu este nimic adevărat. Să iubești două femei, să nu știi pe care o vrei. Exact așa este și cazul lui Nicolae Guță, care nu se poate hotărî între femeia de care este legat prin acte, Cristina, și fosta sa mare iubire, Mădălina, cunoscută drept Beyoncé de România. Mai mult, având datele problemei, pare că se anunță al treilea război mondial, totul dacă femeile din viața cântărețului vor scoate artileria grea. Iar discuțiile ar fi început în momentul în care manelistul ar fi tradus-o pe Cristina și ar fi încercat să se împace cu Beyoncé după o vizită la aceasta. Ne întâlnim când putem, adică când el are timp și poate să vină să vadă fata, să spune, vorbim, ne vedem și așa mai departe. Cu el vorbim decât să se ceartă cu prietena lui. Am înțeles, și atunci când se ceartă cu ea, te caută pe tine. Cam așa ceva. Dar crezi că mai are sentimente pentru tine? De ce te caută tot timpul? Asta nu știu, întrebați pe el. Dar tu, pentru el, ce simți? Nu comentez. În primul rând, îl respect. Că am un copil cu el și îi sunt recunoscătoare pentru asta. Pentru minunea din viața mea. A venit în ianuarie că... Am avut aici și probleme de sănătate, a stat aici pe la noi, apoi am mai ținut legătura, am mai vorbit. Am înțeles. Și v-ați mai întâlnit? Tot așa, am înțeles. Nu? Ne-am întâlnit când am venit să vadă fata, da. Mereu ai vorbit foarte frumos, de asta toată lumea se întreabă dacă mai e ceva între voi, dacă mai simți ceva. Mai în caz că mai apare un copil, vă anunț. Deci voi vă întâlniți și sunteți ok, să înțeleg, adică e clar. Nu. Fiecare crede ce vrea. Situația e un pic complicată, știi ce zic. Mă înțelegi? Da, trecem noi și peste asta. A fost complicată până acum. Sunt obișnuită.